Ai bă, Sorini? Ia zi. Care a fost cea mai mare minciună pe care ai zis-o tu vreodată? Care a fost Da, pentru băutură. pentru băutură, a? Da. Și ce ai mințit? Am mințit că iau de mâncare și am băut. Ai băut mult? Nu am băut, nu dă de 50 de lei, 100 de lei. Nevasta îmi dă de ea, că n-am avut de lei. Și ai păcălit, Iau 1.000.000, dar să nu mai te aud până la ce vine. ai păcălit mulți oameni pe faza asta? Nu, nu. Da, cam câți așa? Pe matale, Pe minime. da. Am mințit că l-am avut ce să beau. Deci tu pe minim ai păcălit, nu? Da, Tocmai pe minim ai păcălit. Dar pe altcineva n-ai păcălit? Care a mai venit la tine? nu. Că ai zis matale să nu mai îndea să dea mâncare, dar mi-a dat de mâncare 2 milioane. La Da. pachet dulce. Auzi, mă? Dar dacă ai fi să fii bulibașul șatrei într-o zi, ce ai face? Ca toți să asculte de tine, toți de aici din șatră să asculte de tine, ce ai face? O fi cel mai fericit. Păi ce ai face? Ce le-ai face? Ce le-ai zice tu? Ce Le le-ai... dădeam o pâine, conservă de pe. Păi nu mă, ce le-ai face? Ei pune să supună la anumite legi pe care vrei să le... Da, le punea să sape, să mâncească. Le punea să mâncească. Și zici că ai fost foarte fericit pe chestia asta. Da. Păi atunci fii atent. Hai să facem un joc, să vedem. Să facem un sondaj, să vedem dacă băieții de aici din șatră, ai Da. înțeles? Te vor pe tine, bulibașul, ca tu să-i... Nu pot să-i să le gestionezi viața. Nu pot să-i stăpânesc pe tot, mă omoară în casă de paie. Aoleu. A Mă venit bate și... în casă, bă. Ăsta e bulibașul suprem. El este de adevărat. Da, da, Băi, el e. bă. Să ia cu alea lângă el, mă. Pune-te lângă el acolo, bă, Sorin. Băi, vecini, Da. să trăiești. Bine ai venit. Bine te-am Te-am scos găsit afară. și nu. Bine te-am găsit, vecin. Cum vă simțiți? Bine. Aș vrea și eu 500 de mii să iau de mâncare la copii, la bani. N-ai bani. Păi ai avut ieri bani și ai luat băutură. Ce am avut? 100 de mii, am luat o prăjitură dimineața la nevă și o cafea și un păr de țuică. Păi și dacă ai luat o prăjitură la nevastă, Nu, de-aia, nu o placentă mie. ai luat o plăcintă la nevastă, da? Da. O cafea Am dat și un pe pahar de cafea, țuică, da. da? Da. De ce nu te-ai Da, gândit da, să le iei mă. mâncare la copii? Spune-că nevă ăsta ce... Păi cum dacă Ia nevastă ta? și mergi că îmi face rău cafea pe burtă goală. Îți faci și rău cafeaua pe burta goală? Ei, nu mie. Da, mă, dar de ce nu s-a gândit prima dată să ducă să le ia mâncare la copii și după aia, dacă mai rămâni bani de Păi cafea, dar ia atâta cafea. nu ce minte. Pe atunci și tu ce faci? Ce păzești? Că ești bărbat, tu ești creierul în casă. Păi Cine-i mă bate mai mare ca mine. cine creierul la tine în casă? Eu. Prostul. Noi ai în primul rând. Dar la tine în casă vecine cine-i creierul? Eu, Nu Marcela. nu mă comandă nimeni. Mă, mine Guță, ea este, mă Guță, ia bate. vină mă încoace, ia zi drept. Cine-i creierul ăsta în casă? La Vorbești. mine nevastă, dacă vrei să-i dau și iau niște care cam azăghet. Ce planuri aveți voi pentru azi? Bine, Planul meu, Da, să-mi dai să beau jumătate de țuică și să iau un tacâm. ăsta e planul. Și dacă eu mă duc și ți iau un tacâm și nu-ți iau jumătate de țuică? Și nu pot să mănânc băut. Păi mănâncă copiii. Și nu le dau, le arunc. ce Că are dacă nu de- beau, Cum să-l arunci? dacă îmi vine rău că nu beau. Ce Băi, panara, asta e beater să faci. ia întreabă mă tu, ia întreabă. Da, tu vecini, care-i planul tău pentru azi? Eu Da. am luat o jumătate de țuică unde ai dat ieri 100 de mii. Bă, Am băut o leacă ieri din ea, mă Planul meu e să scot gunoi de la cap și să-ți dau căruța cală. ce zi e azi? Ce zi e azi? Car gunoi. Ce vorbești? Ce zi Nu, este merge- azi? Merge la gătul spart. Ce zi este azi? Păi dacă nu știu eu, Ce zi e azi, vecini? Nu știu. Luni, uite, vezi cine cunoaște? Lele, că a fost la școală. Bă, care este cea mai frumoasă amintire pe care o aveți voi doi împreună? amintirea frumoasă, de acum 25 de ani, era cu la cele și de mâncăm și împărțeam o felie de pâine 5-5. Aia e cine? amintirea frumoasă. Cu cine? Nu ești pe tot, ne adunăm. Dar voi doi, tu cu bulibașul. Eu mă băgat bine, era frumos. Da, altă amintire, așa, vă plecați pe undeva. Bă. Amintire, nu te știu din copilărie, că nu erai pe țară. Mm. Păi da, mă, dar tu cu el, voi doi.
Am băut, ce să facem? Bea, Ați băut? mâncăm. De la ce vârstă beți voi? Am avut 5 ani, cu milele acum. Cu miile acum? Da, De la 5 ani? da. Și acum lăsat-o? Mă, dar voi, ce ați schimbat la voi dacă ați putea să schimbați ceva? Animal. Animalele? Animale, case. Dar la voi, la voi, la voi. La tine personal, ai La schimbat mine ceva? personal, să schimb țuica. Să te treci pe vin. Da. Dar tu ce ai schimbat în viața ta așa? Ce ai schimbat eu ai la mine? Vestimentație. Ce înseamnă? Ce înseamnă vestimentația? Da. Muiedele. Asta, da, uite, vezi cine știe. Și ce faci cu două dacă mai ai una? Cum ce fac cu două dacă mai am? Una o fute și una îl spală, îi face Una mâncare. face mâncare, da. Nu mai spuneți așa ceva, că Una nu-i va bine. chiar. Bă, da, care ar fi cel mai mare vis al vostru? Visul meu, să am bani, să am de toate. Și de ce nu muncești pentru bani? Uite, eu te ofer. Că nu pot să muncesc. Păi și cum vrei să ai? Muncește nevastă. Ai văzut ce ți-a spus pe telefon l-am urmărit. Ia, Ești mai puturos ca el. eu mai puturos ca el. Da. Și el nu-i știe dea cum mâncă vara. mătăt. Știi ce face? Da. Că ai făcut alea din roșii ce ai pus. Căpșuni ce ai pus acolo. Așa, da. De ce nu mânceai? Mai mult mâncea nevastă ca tine. Acum. Păi eu am făcut grosul, bilonul și ea a plantat. Da, Nu-i dar ai corect fugit de la, aici. mai fugi de muncă. Pe cum mai fug de muncă? De ce? Nu. Dacă vrei să-ți lăghești, Așa. de ce nu pui osul la muncă? Păi dar nu Ce vreau să să-ți vorbesc. dăbească? Eu nu vreau să... Mie mi-e bine așa. De ce beai câte 10 kg de apă pe noapte? Pe zi, nu pe noapte. Bea și noapte câte. Păi dacă îmi ceri organismul apă, eu beau apă, mie nu-mi ceri țuic. Și de mâncare de ce nu mănânci? Cum nu mănânc? Nu ai spus că atunci A, că am făcut pauză alimentară? Da, da, da. Am făcut pauză alimentară pentru mine, că mi s-a umflat un călcâi. Și l-a dat el îndărât. De la mâncare mi s-a umflat călcâi. Da. Și nu ești tot. Să nu muncești. Nu ești tot să nu muncești. Păi care e cel mai din credere dintre voi doi? Eu. El. Dar tu, Sorine, de ce nu ești din credere? Nu știu că nu convine că ești tot că nu muncești. Cum vă vedeți voi peste 5 ani de zile de acum încolo? Nu ce Fericit. Tu, vecine, cum te vezi peste 5 ani de zile? Nu ce știe. Nu să știi, e Cine mai adevărat. trăiește, cine moare. Eu mă va fericit. Am porci, am găini. De unde ai porci? Nu trebuie să vii porci, mă. Bă, Porci. pe cine nu suportați voi? Uneori așa. Nu. Nu o să spun, e secret. Normală se ține neamul nostru atât. Oamenii nu suport pe vecinul din lângă mine. Mă, da, Nevastă, copii atât încolo, 8 cu Eu nu zero. suport dar pe voi, vecinul. voi, așa, voi. Voi, Nu am treabă eu. voi, cu voi, el. cam cum vă împăcați între voi așa? Vă suportați unul pe altul? Odată dau una, nu. Că suntem vezi mai ne luăm la certă. Da? Azi Ați făcut ne ceva, jurăm, mâine ne ați păcăm. făcut ceva ilegal vreodată când vă duceați pe câmp pe Paște? Da, da. Nu, ăla a făcut în... Nu, mă, nu, ilegal când vă duceați pe câmp, la ciocani, la asta. Da, ne să am conchii cum ăla ce. Vorbeam frumos. Am văzut cu vacile. S-a căcat la capul meu. Aici Oh. ne ducea cu vacile. Pe ulița ta. Și eu doar ea. Te-a- S-a pus norocit să cacă. Te-a dezamăgit vreodată bursuc pe tine? Da, mamă, încet. M-a luat din plapul meu. Te-a dezamăgit vreodată? Da. Cum? Mă jurăm. Mă jurăm și unul. Bun, asta am înțeles, hai că vă certați, dar te-a dezamăgit vreodată cu Ce ceva? înseamnă? Sigur, da. Cu deamăgeală. Adică ți-a promis vreodată ceva și nu ți-a dat? Da, mi-a promis și nu era de acord. Și am luat și bătaie de la el, da, e adevărat. Ce? Acum. Mi-a promis că îmi dă o lulie să mă duc la Lefonel Tărăț. Așa. Cu el, să fac o luială. M-a Așa. călcat 25, m-a luat dezbrăcat în pul la gol, gata. Așa. Și Lefonel mi-a dat o paltaloane, Așa. Ce ți-a dat? o paltaloane. Așa. Și? Și m-am îmbrăcat Lefonel, eram mic. Am înțeles. Auzi, vecine, Da. dar pe tine,
Te-a dezamăgit vreodată Sorin cu ceva? Nu. Da, Cu nimic, niciodată. I-am furat lui Lea, mă. Ei furat lui Leo. Da. Și altceva ce ai mai furat? Fată. Ei furat fata, nu, ți-a dat-o de bunăvoie fata. Nu mi-a dat. Ba da, Pe cuvântul meu. ți-a dat-o de bunăvoie I-am fata. furat-o. Nu cred. Jur. Nu cred. Jur. Să dea Dumnezeu să mor eu. Nu te mai Jur jur. pe viața mea că eu am furat. Aici ești minciuni. M-am dus la satul ăla, la marginea satului cu el. Cât ai plătit fata, mă? Cât ai plătit fata? Un câine. I-am dat de 25 de milioane acolo, 25. Ești dracule, un câine mi-a Și i-am dat. dat un mânz. Un mânz și 25 de milioane. Da, da, i-am A, bani bă. pe 25 de ani. Vreau un câine mi-a dat și a murit. Cum adică un câine? Un Cățel, câine un de ăla cățel? de lup. Un cățel de lup? Dar de unde ai avut ăsta cățel de lup? Eu știu. Așa, Poate așa. ți-a dat o cățel șacal. Poate da, până l-a prins pe gârlă, că aici. Dar, auzi mă, dar vecinul n-a fost de acord cu Nu mi-a dat. mărițișul ăsta? Nu mi-a dat. Nu Am tușă, furat-o eu. nu tușă. I-am furat-o. Și cum s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Cum Ia s-a povestește. întâmplat? A, mai venit să faci mișto, n-aveai de ce să faci mișto. Nu mă, vreau să știu și eu cum s-a I-a întâmplat. i-a luat odată. Ce mi-a dat? O înghițel atâta cât un câine și a murit. Și l-am aruncat de bani. Era bani acolo 25 de. Nu Îți mi-a dai dat seama. bani și Dar mi-a... câți ani aveai, Sorine, când te-ai Mi-a dat un însurat? măd, ascultă-mă. Soțul. Mădul care mi l-a dat, tot el l-a mâncat. L-a tăiat și l-a mâncat. Ia stai mă un pic așa. Câți ani aveai când ai luat-o pe fata lui Bursuc 11 de ani. soție? 11 ani. Minte. Câți ani 16 aveai? ani avea. 11 ani. 16 ani, mă, La 10 ani am luat-o pe aia de la șut, că la Dragomir. Dar câte soții ai avut? Câte femei ai avut? Am avut 5. Ai avut 5 soții ai avut, Da. da? Și Și ce? muie, cred. Erai copil. Da, mă, Aveai- și o săptămână, 2-3 zile plecăm. Le plăteai? Cum? Ce făceai? Nu, una a venit degeaba. Care s-a chisat pe tine? Două a venit degeaba. S-a chisat o răci după Am el venit de și... la discotecă și am prins-o că băga mâna în ea. Ce făcea? Băga mâna în ea. Și am lăsat-o. Cum adică băga mâna în ea? Da, eu știu cum făcea. Și tu ce ai făcut când ai? Ia povestește un pic. Ia. M-am venit de la discotecă, am venit beat. Așa. Și am stat, am făcut ce am făcut. Așa? M-am culcat cu ea odată. Așa? Când am venit de la discotecă, dar eu eram copil. Așa? Care el? M-a furat somnul. Eu le-am băut ca un whisky beat. Înainte. Da, la banii lui. Am beam cu al de butaie, cu al de mădălie Așa, da. și cu al de fuță de gâști. Așa. Și ne-am venit acasă. M-am dus direct la ea, înțelegi? Am picuit-o ea, că haide, de am că nu mai poate. Am făcut-o să beau cum am putut. Și făcea patul așa cu mine. Bă, zic, ori cu tremurul sunt prost. Când e, bă, de oare mâna votă. Zic, o, ce mă? Băi, tată, lasă-o. Și ce ai făcut? Am lăsat-o, dimineața plecat. A plecat la ea acasă. Da. Dar era de aici, la noi, din comună? E aici ești acum. Am înțeles. Nu, da, nu, că nu e frumos. Nu-i de la șut. Am înțeles. Dar acum trăiești bine cu soția ta, cu fata lui vecinul, lui Bursuc. Dar voi sunteți ce neamuri între voi? Da, văd bucurie. Vărbun, da. Uite, băiatul bea apă, aqua. Soa, salam. Avea ales mulți. Bă, dacă Ia, ce mai treci pe mine? ar fi să se întâmple ceva cu unul dintre voi mâine, Da. celălalt ar sări în ajutor? Da, sari. L-ai ajutat pe vecinul dacă s-ar întâmpla mâine ceva cu Dacă el? eu te bat acum și nu te dovedesc, tu nu sari pentru mine. Da, dar am și eu din încheiere ceva. Dacă vecinul nu poate să ducă, de exemplu, la toaletă, l-ai luat, l-ai ajutat, l-ai duce la toaletă? Nu, Da, L-ai duce la toaletă, da. da? nu trebuie. Și dacă ar fi să-și facă nevoile în casă în găleată, i-ai duce găleata? Nu ne voi Nu. la încontru, ce ai să faci? Îi Să duci- fac îi duci Natalia găleata. să... Natalia să face căldă. Doamne ferește, mi-a ajutat. Dar lui Blondu, de ce nu ai dus găleata la seară? Hai, n-am de acolo. A, mă spiritele, mă.